Salut și bine v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi este ziua întâi de când vreau ca să devin un creator Roblox. Un creator a unui joc popular. Adică vreau ca să fie jocul meu popular. Așa că dacă vreți să mă susțineți în asta, dați un like și un subscribe. Să-mi apară videoclipul pe recomandate. Îmi trebuie like-uri, îmi trebuie subscriberi până la 5000. Să pot fi și eu mândru de tot ce fac. Așa că hai să începem cu videoclipul ăla. În ziua de azi, în ziua 1 din încerc să devin un creator, voi face un hobby foarte fain care sper ca să vă placă, un hobby sau un joc, nu neapărat. Ziua 1 de când vreau ca să creez acest joc foarte fain, în care o să am nevoie de niște scripturi, dar înainte de asta o să am nevoie de o mapă. Întâi trebuie să creez hartă. Așa că haideți să începem cu din a plasa un noob. De ce? O să vedeți acum. Oh, damn, n-am scris. De ce trebuie să plasez eu? Fac, aveam un noob direct aici. N-are nimic, lasă. Unde e mă noobul? Bă, unde e noob? Ei, eu, noobule! Unde a dispărut noob? Ai, n-are nimic, îl punem aici pe noob. Hello, noobule. De ce te-ai spawnat așa departe, noobule? Bă, asta e să te-ai spawnat departe, n-are nimic, ok. Și așa de mare spawn point-ul. Bă, hai să fac un mic test ca să vedem dacă e totul cum trebuie. Adică dacă nu bă, ăsta mă minte și chiar are înălțimea mea, că trebuie să aibă înălțimea mea la caracter, ca să mă pot ghida după ce o să construiesc. Bă, se încarcă. De ce se încarcă greu, bă? Bro, acum eu o să dau stop. Și o dau din nou play. Sper că are asta potrivită. Eu acest spawn point o să îl pun fix așa. Ca să fie mai micuț. De ce? Bă, nici n-ai văzut jocul. Dați like și subscribe. Acum haideți ca să încep să fac ce vreau să fac. Ok. Prima dată aveam nevoie de un part. Și normal că avem nevoie de un part pentru că fără acest part... Bro, închide și funiera. Așteaptă-mă să facă de pernă. Ok. Și acum o să facem o stradă cum ar veni, deoarece o să vedeți, o să fac ideea jocului este Mortuvi. Un joc care îl jucam la școală cu colegii și vreau să-l fac în Roblox. E un joc destul de fain, ca și cum nu trebuie. Să vă explic, bă, jucam în curtea școlii. Acum 2 ani l-am inventat. Eu l-am inventat, cel puțin acum 2 ani, nu, acum un an, din clasa 5-a. Nu, acum un an eram în clasa 6-a. Acum 2 ani, în clasa 5-a. Bă, taci mă din gură, mă, că tu nu știi. Un mort, adică un copil era pe bancă prefăcându-se mort, cu mâinile pe piept și cineva trebuia să fie popa să-i cânte. Iar... Taci, bă! Taci, bă, shut the fuck up odată! Ca să iarte păcatele, iartă, Doamne, păcatele acestui mort, da, Doamne! Și mortul acela trebuia să se facă strigoi. Și trebuia să-i urmărească pe toți. Și pe... Nici măcar nu zici nimic ce... Taci, bă, taci! Și pe cine atingea mortul, acela era... Bine, strigoi, pe tine atingea strigoiul acela și acela începea să devină strigoi. Ca să-i fugărească pe celălalt până rămânea doar unul. Și cine rămânea ultimul, neatins, câștiga efectiv jocul. Așa că hai să... Trebuie să adăugăm o grămadă de chestii în jocul ăsta. Trebuie să adăugăm butonul de sprint, trebuie să adăugăm foarte multe chestii. O să fac strada mai mare. Ceva de genul o să fie strada. Trebuie să fac și un șanț. Băi, nu, hai fac întâi harta. Nu, trebuie să eliberez ăsta. Să dau, unde? Nu. Workspace, base plate. Trebuie să îi dau delete la base plate. Bun, am dat delete la base plate. Base plate. Așa, ca să fie tot pe mijloc și foarte frumos. O să-i dăm culoarea neagră normală. Nu chiar negru, ceva de gen. E numai bine.
E mai bine, culoarea, așa, materialul să fie din pavament. Din pavament. O să fie materialul din pavament, deci este foarte bine. O să fie o stradă cam atât de lungă, frate. Hello, what do you want again? Dar nu are bateria, nu? Nu, mă, ce? Nu pavament, bă. Calculator cu bateria, nu? Bă, dar calculatorul nu are baterie. În fine. Da, dacă fi... Bă, se aude microfonul. Așa că pentru că episodul trecut nu mi se auzea microfonul, băi, frate. Nu se auzea microfonul și degeaba am filmat, cât am filmat 10 minute, degeaba am filmat, nu se auzea. Am intrat în programul de editare, nu se auzea efectiv. Bă, m-am enervat, dar am zis, haideți. Adică cu câteva minute s-a întâmplat treaba asta. Cu 5 minute. Mamă, 10 minute plus. ce pavament, băi. Cred, bă, trebuie să găsesc... Aoleu, pebble, plastic roof. Baby pearl. Baby pearl. Nu. Asfalt. Asfalt. Băi, nu mai bine asfaltul ăsta. Bun, și acum ceva. Acum trebuie să fac un șans. Dar stai, înainte de asta trebuie să dau ancor. Că dacă nu-i dau ancor, o să... După aia o să mă plâng. Tu ai zis pe tot parcursul videoului. Nu uitați să dați și subscribe. Nu. Așa. Nu ești un YouTuber adevărat. Și asta trebuie să dăm Dați ancor. like și subscribe pentru Ionuț. Adică eu am zis pentru Ionuț. Și Ionuț vă las canalul meu în descriere. Da. Fain. Și dați și la mine like și subscribe. Ok, hai că am pus și asta fix. Hai, Ionuț. Oricum o să pun niște din astea invisible care să nu poate să treacă playerii. Ok, acum trebuie să trecem la pasul următor. Deci așa de subțire fac. Așa. Cât să încap un player. Și asta trebuie să fie tot din asfalt. Nu am selectat, ești prost. Așa. Din asfalt, ca să fie, cine știe, mai fain. Ok. Nu, e prea adâncă. Mai așa. Nu prea. Da, așa e numai bine. Ok. Acum trebuie să facem un... Așa, ca să fie spar ca un șanț. Și acum dăm duplicate din nou și la ăsta. Așa. De ce zoi? Nu pare ca un șanț, man. Fuck, nu, băi, nu, trebuia să dau mai sus numai. Am încetat așa, bun, acum am făcut și asta așa. Bă, vezi că a ieșit fain rău. Rău de tort. Ia. Mamă, ui, vezi că e bine să bine să. Ok. Vreau să selectez, nu. Așa. Ca să o pun și în partea aia altă să nu existe discuții. Ok. Ok. O leac mai poate să dăm așa. Perfect. Și aici acum trebuie să ne ocupăm de curtea școlii. Bun, episodul ăsta hai să vedem de cât să fie. Am filmat de 9 minute, pe episod de 14 minute, noi o să închid la 15 minute ca să fie ce trebuie, să nu fie prea lung videoclipul, că cine se uită la un videoclip de 30 de minute de la un youtuber așa de mic ca mine, cu doar 1000 de abonați, adică să fim sinceri, fraților, oleacă, pe bune. Unde vom face intrarea în școală? Aici, nu. Spawnul punem mai încolo. Mai încolo punem că nu. După aceea trebuie să facem și mapa așa, pe lângă, da? Întâi hai să ne focusăm pe bă, școala, hai să nu facem acum. Hai să fac întâi asta de lângă. Fac așa poarta, fac așa gardul la școală. Școala mea, știți doar cum e, colegii care se uită la mine știu cum e școala, dar cei care nu mă cunoașteți, nu sunteți din sat cu mine,
Probabil nu știți cum arată școala, așa că dacă găsiți o să vă las o poză pe ecran cu școala și cu drumul care o să fac acum. Nu știu cât de bine o să-l fac, dar parcurgând drumul ăsta la școală de mai bine de 7 ani, normal că l-am învățat, da. Ok. Hai să dăm un mic play ca să vedem cum arată totul. Băi, sper să fie și destul de bine, că... Oh my god, hello noob! Bă, vezi că a ieșit rău. Bine rău aici. A ieșit bine rău. Bă, nici măcar nu mi-arată animația cum s-ar văniți. Băi, și internetul ăsta. Spun asta cu zâmbetul pe buze, băi, ce... Asta trebuie să o fixez. Nu trebuie să arate așa, ok? Și trebuie să fac și... Nu știu ce să mai fac, dar o să am niște idei. O să mă ajute ChatGPT, ok? Pe parcurs. Mamă. Făliu, ce furtună afară, ești bun. Ok, dăm stop. Totul e în regulă. Așa că hai să continuăm proiectul. Ăsta o să-l scot. Sper să nu-l uit cum am făcut în celelalte jocuri. În caz de vreți ca să vedeți ce jocuri am mai făcut. Am un joc care mi-a ieșit destul de bine. Unul l-am pus pe public, dar nu trebuia să pun pe public. Pentru că este un joc, nu cine știe ce. Am niște jocuri, dar vă explic la final de ele și o să vi le arăt, dar nu are rost acum de aia. Ok, acum facem un duplicate din nou la asta. Duplicate, n-am chef să mai pun bar și după aia să fac avansat și... Bun. Bă, asta trebuie să o ridic, trebuie să o ridic mai sus. Bine că e anchor. Și acum avem nevoie de... încă un part. Avem nevoie de un part, dar avem nevoie de un cilindru, oameni buni, pentru barele acelea. Uite așa mai michitel. Anchor normal, că am și uitat de el. Și de ce noi pun ceva culoare? Pentru că nu are culoare, pentru că e o țeavă și vopsită în alb. Ok, am făcut și asta, asta să fac mai mic, mai subțire cum ai venit. Așa, perfect, nu mai perfect, nu mai perfect, așa. Trebuie să fie totul perfect aici. Nu chiar perfect, că nu există joc perfect, dar zic. Acum trebuie să dăm duplicate din nou. Și uite, așa, până la poartă. Așa. Ai reggaeton. Ce nu se alinează, bă, cum vreau eu. Așa, nu mai perfect. Duplicate din nou. Du-te, frate, te rog eu frumos, dar nu mai fa așa. Dăm din nou duplicate ca să fac și acelea de jos și na. Aici rămânea că scale ca să fac mai așa. Da, nu mai bine. Așa. No grill, atunci am cansat. Au fac, nu trebuie, bă. Ok, am pus și asta așa. Nu te uite de la geam, la gaură. Da, bă, las, la ce? Bă. Ok, bă, nu știu de ce, dar nu se alinează așa aici. Cum trebuie, dar e bine. O să observ. Mai să trecem la gard, care o să fie cam simplu gărduțul ăsta.
Nu, ăsta nu era așa, clar. Nu era așa. Uite așa mai bine. Și aici mai nimic nu era. Cine e? Bă, dar du-te de aici cu mățile tale. Văliu, avem o leacă de nevoie să mă întind că mă doare spatele de la scaunul ăsta. 16 minute, bă. Filmez de 16 Eu care minute. am stat așa cu schinarea. Ca să duc pe grea până aici. Da, bă, du-te, hai că nu-i mai risc o fală. Bă, nu fi! Bă. Ia trebuie să-mi setez camera ca umbla la ea. Noroc că nu se întâmplă nimic dacă apesă pe acest buton. Hai să trecem înapoi la studio decât am făcut deja de 16 minute. E nevoie să închid. Ne auzim în episodul următor. Noi ne auzim. Like, subscribe până la 5000. Pa, pa!